Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi, așa cum v-am promis, mi-am propus să vă vorbesc despre cine cred eu sau ce cred eu că sunt sfinții. Înainte de acest lucru, aș dori să vă menționez un mic secret al modului în care pregătesc eu aceste materiale, dacă se poate numi secret, pentru că nu l-am păstrat niciodată pentru mine. Toate materialele pe care eu le postez nu sunt lucruri care nu au fost experimentate pe propria mea piele. În toate subiectele pe care le aleg, folosesc din abundență, din belșug, toate elementele cu care am fost înzestrată. Fie că este vorba de intelectul meu, de corpul meu fizic și experiențele sale lumești în această existență și totodată de spiritul meu sau de conectivitatea mea la intuiție, la sfera ezoterică a vieții. Nu pot spune că am cunoscut ceva dacă nu a fost trecut prin cele 3 filtre, da? Sau nu a fost analizat prin prisma celor 3 componente ale acestei existențe pe care o vedeți în fața voastră. Astfel, voi folosi informații care sunt dobândite prin lecturare și neapărat înțelegere, deci împreună. Nu există doar informație pe care am citit-o din punct de vedere intelectual și nu am asimilat-o, nu am înțeles-o, nu am trecut-o prin sfera minții mele și a experienței mele de viață. Din domeniul psihologiei, din domeniul religiei, al cărților religioase, al cărților ezoterice, etc. Și totodată prin prisma experiențelor mele proprii de viață, a interacțiunii la prima mână cu oamenii din jurul meu și așa mai departe. Și totodată, bineînțeles, experiențele acestui corp, lovindu-mă de tot felul de greutăți, de obstacole și având tot felul de epifanii sau realizări despre cum merg lucrurile în această lume. Asta, din punctul meu de vedere, înseamnă că legea este scrisă în inima mea. Nu voi lua niciodată o informație clasică, așa cum este ea găsită în momentul venirii mele pe pământ. Nu voi lua o informație prin care mi se spune că Sfântul reprezintă moaștele, obiectele sacre de cult, toate acele persoane care au făcut tot felul de lucruri mărețe, au fost canonizate printr-un anumit ritual ierarhic în cadrul bisericii, etc. Voi conștientiza că acela este momentul T0, că asta știu eu despre a fi sfânt și apoi voi lua și voi cerceta. Și cercetând, descoper acum, prin filtrul propriei mele experiențe de viață și prin filtrul propriei mele inimi, care este pentru mine adevăratul sens al cuvântului sfânt. Bineînțeles, am enumerat deja care sunt informațiile pe care le știm cu toții despre sfințenie. Da? Sunt acele persoane care au umblat 2 cm deasupra pământului, care au făcut tot felul de miracole, făcători de minuni, etc., a căror parte lumească este complet ignorată, care sunt venerați în general după moarte, pentru că este o vorbă celebră românească despre morți numai de bine. Atunci când trăiau, sigur, aveau în jurul lor persoane care le invidiau, persoane care le bălăcăreau, persoane care considerau că sunt niște nespălați sau niște neîngrijiți, în mod cert. Dar, bineînțeles, după moarte, atunci când sunt eliberați de toate cele de rămășițele lor umane, atunci sunt sanctificați, considerați puri și sacri. Cu toate acestea, rămășițele lor umane sunt cele care continuă să fie venerate și nici de cum faptele lor mărețe și faptele lor de glorie care i-au ridicat la statutul de sfinți. Aceasta este informația pe care am găsit-o pe acest pământ în momentul în care m-am născut. După care am început să trăiesc propriile mele experiențe de viață. Mi-am dezvoltat mai întâi intelectul, mintea, am fost șlefuită prin școli. Astfel, pot să spun că trecem la studiul acestor sfinți prin prisma a ceea ce am citit despre ei, da? Sau ceea ce am dobândit că ar fi. Ajungem astfel la definiția clasică din Dex, așa cum sunteți voi obișnuiți că fac de fiecare dată când studiez un anumit subiect. Definiția din Dex are vreo 5 sensuri pentru cuvântul sfânt. Iar pentru acest lucru mi-am propus să fac următorul lucru. Am să desenez aici figura unui om încadrat într-o tablă imensă. Tabla imensă este Dumnezeu, divinitatea dacă vreți, da? Care spuneam eu că se găsește înăuntrul și în afara noastră. Doar acest contur pe care îl vedeți la exterior reprezintă ego-ul sau cum ne definim noi, definiția pe care ne-o alocăm pentru a ne separa de restul lumii. Ego-ul nostru sau sistemul nostru de etichetare, dacă vreți, da? Ego omenesc.
Puteam să spunem foarte simplu omul. Cu ce este înzestrat omul pe acest pământ? Păi este înzestrat cu corp, minte și spirit. Nu o să spun suflet pentru că știu că unii dați denumiri diferite și chiar nu are nicio relevanță care-i care pentru voi. Consider că spiritul este această matriță în care ne încadrăm, este personalitatea, arhetipul nostru preponderent în această viață. De aceea spunem că este un om cu spirit liber, că este un om cu spirit rebel, că este un om cu spirit blajin, etc. Da? Este forma noastră de manifestare a sufletului, dacă vreți. Sufletul este divinitatea însăși, da? Nu este separată de Dumnezeu. Da? Sufletul este suflarea noastră divină, este ceea ce ne însuflețește, ceea ce ne dă viață, ceea ce face ca această marionetă să se miște. Și am luat definiția din Dex, pe care o voi analiza în raport cu ceea ce tocmai v-am desenat pe tablă. În primul rând, sfânt se spune că este un epitet dat divinității. Deci epitetul acesta aparține divinității care se află în afara și înăuntrul omului. Da? La punctul 2, sau al doilea sens pe care îl dă Dexul, zice care ține de divinitate, religie, cultul divin, care este considerat ca posedând harul divin. Aici nu vă speriați de termenul religie, pentru că nu este vorba de religia în sensul clasic al cuvântului. V-am spus de mai multe ori că religia este religare, provine de la religare sau relegare, adică readucerea aminte a omului care este în corp și își duce prima parte a existenței sale submersat în lumea materială a supraviețuirii stricte, îl face să se reconecteze la ideea că el de fapt este o făptură divină. Reușește să se detașeze cumva de acest schenar numit ego sau personalitate, identificare socială și reușește să conștientizeze că înăuntrul lui se află o altă făptură care este acorporală, atemporală și infailibilă, dacă vreți, da? Și atunci religia este puntea prin care se reamintește sursa divinității din noi, da? Și este considerată ca posedând harul divin. Harul divin este suflarea divină, este sufletul. Cine posedă sufletul? Iarăși divinitatea din afara și dinăuntrul fiecărui om. 3. Care constituie un obiect de cult, de venerație, care se cuvine cinstit, slăvit, venerat. Atenție, există și punctul 3.1 care zice detașat de cele pământești. Wow! De ce atunci oamenii se închină la icoane, la cruci, la moaște, care moaștele sunt oase, cărora li se mai spune rămășițe pământești? Sunt ele sacre? Nu. La primele două puncte se spune că tot ceea ce ține de divinitate este considerat sfânt, este un epitet dat divinității. Așa că aceste lucruri materiale, într-adevăr, sunt și ele făurite de divinitate. Dar ce sunt ele dacă nu sunt însuflețite în continuare de divinitate? Da? Ceea ce este mort trebuie lăsat în urmă. Exact așa cum spune Iisus în Biblie, lăsați morții și își îngroape morții. Da? Absolut nimic din această definiție până în acest punct nu ne arată că este vreo legătură sacră cu corpul și mintea, ci mai degrabă cu spiritul sau ceea ce este conținut în interiorul minții și corpului nostru, da? Deci este ceea ce este un obiect de cult de venerație. Obiectul de cult de venerație. Oamenii se gândesc întotdeauna că trebuie să fie un obiect care este creat în exterior. Nimic din ceea ce este extern nouă nu este ceva care este demn de venerație. De venerație este demnă doar divinitatea, este doar sanctitatea reală, cel prea înalt, cel prea sfânt. Așa că acest obiect de cult de venerație, în cel mai bun caz, poate fi corpul uman. Pentru că el este un obiect săvârșit de divinitate. Din lut l-a creat pe Adam, iar acest lut a devenit sacru sau sfânt în momentul în care a fost însuflețit de Dumnezeu, în momentul în care Dumnezeu i-a dat suflare divină, l-a infuzat cu dumnezeire sau divinitate. Atunci când dumnezeirea sau divinitatea părăsește acest trup, lucru care se produce prin moartea corpului fizic,
atunci acesta nu este altceva decât o rămășiță pământească. Iar punctul 3.1 relevă faptul că a fi sfânt înseamnă să fii detașat de cele pământești. Bineînțeles că acest lucru presupune o detașare de cele pământești și la nivel mental și la nivel spiritual. Dacă ești preocupat de a realiza ceva, de a te înavuți, de a fi bine văzut, etc., atunci ești în capcana propriei tale minți, care este tot un aspect al acestei lumi pământești. La punctul 4, totodată, se spune că este epitet dat unor elemente ale naturii. Știți că se spune că este apă sfințită, apă sfântă, etc. Și la 4.1 se spune că este un epitet dat zilelor săptămânii. Se spune Sfânta Vineri. S-a acordat statutul de sfânt unor cadre generale sau unor circumstanțe în care s-au întâmplat acte de sfințenie săvârșite de divinitate aflate în afara și în interiorul unei ființe omenești, cum este Isus sau cum sunt apostolii sau alți oameni considerați sfinți, da? Și s-a extins până la aceste elemente ale naturii sau zile ale săptămânii. Așa că Sfânta Vineri nu ar avea absolut nicio valoare dacă nu ar fi fost Isus și patimile sale. Dacă nu ar fi fost, practic, o făptură care era infuzată cu harul divin. Așa că toate lucrurile migrează în jurul aceleiași informații. Și la punctul 5 se dă lovitura de grație prin care se spune că este bun, desăvârșit, infailibil și perfect. Corpul uman poate să fie bun, poate să fie desăvârșit cu sau fără ajutorul chirurgului, cu sau fără ajutorul sportului. Infailibil nu poate să fie, pentru că corpul poate muri, da, se poate leza. Și perfect ține întotdeauna de morala umană, de care sunt standardele sociale la vremea respectivă. Dar poate să fie perfect în modul în care funcționează, da? Pentru că Dumnezeu nu creează lucruri imperfecte. Este mintea omului bună, desăvârșită, infailibilă, perfectă? Nu, decât dacă probabil avem de-a face cu o inteligență artificială ultraperformantă care să nu permită absolut înfrângerea din partea nimănui aflat în exterior. Dar cine poate să fie bun, desăvârșit, infailibil, perfect? Spiritul omului, nici de cum. Tot divinitatea din interior și din afara omului. Deci este, așa cum spunea la punctul 1, este un epitet dat exclusiv divinității, din punctul meu de vedere, în urma studiului intelectual pe care l-am făcut, prin prisma definiției din Dex. Bineînțeles că am mers mai departe și am studiat de unde provine acest cuvânt sfânt. Vine din limba slavă, de la sventu, care înseamnă separat, dar nu separat în sensul de diferit sau prin separarea în lumea duală, ci în sensul de pus deoparte, special, ales de Dumnezeu. Lucru care este susținut mai departe de termenul hagios, cred, da, care vine din limba greacă, pentru că, după cum știți, Biblia este scrisă în ebraică și în limba greacă. Și hagios înseamnă pus deoparte, de către și pentru Dumnezeu. Deci, iarăși, este o legătură exclusivă cu divinitatea. Nu are absolut nicio legătură cu părțile componente ale făpturii umane, să spunem, da? Sau, tot așa, diferit, în sensul de separat sau distins, în sensul de diferit de lumesc. Deci tot ceea ce este scos din contextul existenței materiale sau existenței omenești. Atunci, repet întrebarea, de ce ne închinăm la cruci, icoane, făcătoare de minuni, zile, pietre, cristale și tot felul de alte mătănii omenești, mai ales la moaștele, rămășițele umane ale unui sfânt? Acel om ale cărui moaște se închină fiecare este sfânt pentru că a trăit o viață sfântă. Este sfânt pentru că a purtat în interiorul acestui vas numit corpul omenesc scânteia divină. Dar în momentul în care această scânteie divină a părăsit corpul, acel corp este doar o rămășiță pământească. Adevăratele lui acte de sfințenie au fost acte pe care le-a înfăptuit în timpul vieții sale. Și în timpul vieții sale, în mod cert, nu ar fi știut că este sfânt. În mod cert, nu ar fi cerut să fie canonizat, sanctificat și îmbălsămat, purtat într-o vitrină de sticlă cu gravuri de argint sau de aur pe care toată lumea să o pupe în biserici.
bineînțeles, acesta este un mic ranting și mergem mai departe cu analiza pe care o fac. Am spus eu că aceasta este o analiză din punct de vedere intelectual, pseudo-intelectual să spunem, dar totodată și mental, nu știu, prin prisma experienței de viață și așa mai departe. Și acum voi merge mai departe la îmbinarea tuturor elementelor pe care le cunosc din cărțile mistice, din cărțile religioase, din cărțile sacre și experiența mea de viață proprie, conectarea mea la intuiție și așa mai departe, pentru a defini aceste cuvinte legate de sfințenie. Cuvinte legate de sfințenie, așa cum apar ele în Biblie, sunt următoarele. Apar termeni precum sfânt, Sfânta Sfintelor, despre care vă spun adesea că reprezintă din punctul meu de vedere subconștientul uman sau, dacă vreți, stadiul de observator, locul în care, practic, ne plasăm intențiile secrete, acolo unde totul se multiplică, conform gândurilor, cuvintelor și acțiunilor noastre. Dacă de dimineață și până seara eu mă plâng sau mă lamentez din prisma lipsurilor, Dumnezeu mă întâlnește în Sfânta Sfintelor, în lăcașul în care se plasează intențiile și spune: wow, îi place să se plângă, să-i dăm mai multe evenimente pentru care să se plângă, pentru că se pare că asta o face fericită. Dar dacă trăiești în recunoștință, deși poate nu ai foarte multe conform normelor sociale, dar ești recunoscător și pentru jumătatea de roșie care nu este vătămată, ești recunoscător și pentru faptul că mai ai o mână funcțională, deși cealaltă ți-a fost amputată, atunci, în Sfânta Sfintelor, vei primi din belșug mai multe evenimente pentru care să ai recunoștință, pentru că Dumnezeu constată acolo: îi place să fie recunoscător, hai să-i dăm mai multe situații prin care să fie recunoscător. Și atunci omul trăiește adevărate miracole în propria sa viață. Un alt termen care apare în Biblie este cel sfânt, atribut care este dat, bineînțeles, iarăși divinității lui Dumnezeu, cei sfinți, acelor oameni care sunt purtători ai flăcării divine, ai harului divin, locul sfânt, locurile în care au fost înălțate temple pentru venerarea divinității, prea sfânt, iarăși un stadiu elevat al sfințeniei divinității, sfinți și sanctuar. Sanctuar, bineînțeles, vine de la sanctus, care înseamnă tot sfânt. Haideți să facem această analiză prin care voi folosi toate resursele din arsenalul meu, atât intelectual, cât și emoțional, cât și spiritual, cât și fizic și din punct de vedere al experiențelor mele în această lume. Și vreau să vă spun așa: există un Dumnezeu numit inefabil. Îl numim inefabil, bineînțeles, el nu poate fi perceput, nu îl știe nimeni, este adevăratul creator, este cel care permite întreaga existență, pe care cei care studiază Zoharul îl numesc Yud, He, Vav, He. Sunt acele inițiale care nu pot fi rostite. Nu vă agățați de acest termen, nu vă agățați de aceste litere ca să spuneți că sunt vreo cabalistă sau ceva de care să mă acuzați că am o apartenență religioasă anume, ci este Dumnezeul al cărui nume nu poate fi rostit de nicio gură omenească, de nicio gură de animal, de nicio gură de minerală, dacă vreți, da? Este Dumnezeul care este baza, fundamentul a tot ceea ce există și tot ceea ce nu există, pentru că este creatorul absolut, da? Și eu am să-l scriu aici, doar ca să-i apară numele, este inefabil. În momentul în care are loc creația noastră în lumea materială, spuneam eu că apare conceptul de dualitate, de separare. Pentru că de acum există lumea nevăzută, lumea necreată și lumea creată, văzută, vizibilă, materială. Non-materie și materie, vizibil, non-vizibil și așa mai departe. Da? Apare această dicotomie, apare această separare. În această lume separată, bineînțeles că omul și-a creat propriul său Dumnezeu. Pentru că spuneam eu că există doi Dumnezei, un Dumnezeu pe care omul l-a creat și un Dumnezeu care l-a creat pe om. În momentul în care omul renunță la Dumnezeul pe care el l-a creat, atunci va ajunge la Dumnezeul care l-a creat pe om, și anume inefabilul. Dar haideți să mergem pe traseul descinderii în lumea duală și voi folosi culori similare, dar îl vom avea practic pe Dumnezeu și
Ce mai există atunci când credeți în cărțile religioase și credeți în religie și credeți așa într-un Dumnezeu la care vă închinați? Îngerii. Îngerii săi. Astfel, foarte mulți oameni se întreabă, păi, dacă Dumnezeu este tot și toate, atunci unde este Satana, unde sunt îngerii? Ei fac parte din același inefabil, dar noi am ales să credem într-o versiune mai mică pe care să o putem conceptualiza, pe care să o putem gândi, la care să ne putem închina, cu care să putem comunica, care să știm că are un chip asemănător cu al nostru. Așa că ne-am creat acest Dumnezeu. Și bineînțeles, dacă creăm ceva după chipul și asemănarea noastră, așa cum considerăm că de fapt El ne-a creat după chipul și asemănarea Lui, acesta va avea și niște îngeri, va avea și ceva în exteriorul său, pentru că noi aici, ca oameni, simțim că în afara noastră mai există o lume destul de vastă. Așa că există Dumnezeu și îngerii săi. Bineînțeles, printre acești îngeri există îngeri buni și îngeri răi, îngeri căzuți sau îngeri care ajută, da? Arhangheli și, bineînțeles, Satana, care este și el tot un arhanghel. Ce se întâmplă în plan lumesc? Și aici ne ajută și islamul și cabala, dacă vreți, să realizăm cam care este stadiul la nivel pământean, material. Se spune în islam că Dumnezeu, atunci când a luat decizia să-l creeze pe Adam, a spus: vreau să creez un calif pe pământ pentru mine. Ce înseamnă calif? Un reprezentant al meu pentru mine care să trăiască pe pământ. Același lucru se găsește și în religia iudaică și în religia creștină, nu știu dacă se specifică acest lucru, dar se spune că este creat un om din lut pe care îl va trimite să stăpânească peste toate animalele și toate creația de pe pământ. Da? Și atunci acest calif, acest reprezentant al lui Dumnezeu, este, bineînțeles, omul. Da? Care sunt reprezentanții îngerului? Îngerilor săi. Îngerii lui Dumnezeu nu reprezintă nimic altceva decât proprietățile lui Dumnezeu. În Cabala sunt sefiroturile, da? Sau calitățile, proprietățile lui Dumnezeu, însușirile pe care acesta le posedă. Pentru că noi am decis cumva să-l separăm pe acesta pe care nu-l puteam înghiți dintr-un dumicat, să-l separăm în bucățele mai mici pe care să le putem digera, pe care să le putem consuma, să le putem asimila și înțelege. Așa că am externalizat din funcția lui Dumnezeu toate proprietățile sale. Și bineînțeles că avem un arhanghel care este responsabil cu pacea, unul care este responsabil cu războiul și distrugerea, altul care este, practic, tot politeismul se află în sfera îngerilor, da? Iar aici spunem că există un Dumnezeu unic. Dumnezeul unitar despre care vorbea Iisus nu este nici de cum acesta, ci este acesta. Și de aceea Iisus reprezintă conștiința hristică sau conștiința, nivelul cel mai înalt de conștiință la care poate ajunge un om. În momentul în care cineva poate comunica cu acesta sau poate să îl conștientizeze, să-l perceapă, atunci putem spune că a căpătat stadiul de conștiință hristică. Dar să ne continuăm ideea. Deci, reprezentantul lui Dumnezeu pe pământ este omul, este creația făcută de Dumnezeu, săvârșită de Dumnezeu, din lut, din tot felul de elemente pământești ale lumii materiale, pe asupra căreia și-a suflat harul divin, și-a suflat esența divină. Da? În religia hindusă se spune că Brahma a suflat în nările omului și acesta a prins viață, dar în momentul în care a deschis ochii nu era nimeni în fața lui, pentru că suflarea divină se așezase în interiorul acestuia, lucru care se mai spune și pe la creștini. Dumnezeu s-a făcut pe sine om pentru ca omul să poată deveni Dumnezeu. Care este echivalentul îngerilor lui Dumnezeu sau ale proprietăților acestora? Și aici vin cu elemente de psihologie pe care le introduc în peisaj. V-am spus eu că omul, gândiți-vă la om ca la mine, tu, cel care mă asculți. Cine mai este în jurul meu? Semenii mei. Sau semenii omului, să spunem, da? Omul și semenii săi. Cine sunt semenii săi? Oamenii care mă înconjoară. Dar îi cunoști tu pe toți oamenii de pe această planetă? Nu. Cunoști câțiva. Ai acolo un grup. Poate cunoști câteva sute, câteva mii, etc. Toate aceste persoane pe care le cunoști și nu le cunoști pe toate deodată, cunoști un grup ușor când ești mic, cunoști un alt grup când ești mai mare, cunoști un alt grup când ești bătrân, etc. Toate aceste persoane au o anumită trăsătură pe care tu o remarci din prima. Și spui, ăla este cam enervant, ăla este lăudăros, ăla este narcisist,
ăla este un om foarte inteligent, ăla este un om inspirațional, un om foarte creativ și începi să recunoști spiritul din fiecare, practic arhetipul din fiecare individ. Când recunoști aceste trăsături, constați la un moment dat, lucru pe care l-am constatat prin experiența mea proprie de viață, că alți oameni nu conștientizează aceleași trăsături sau nu specifică aceleași trăsături în cei pe care îi văd la exterior. Așa că unul poate părea pentru mine rău, iar pentru altcineva poate să fie un om foarte bun, un om de pus la rană. Cineva pentru mine poate părea agresiv, iar pentru altul să fie o mamă foarte iubitoare și calmă. Cineva poate părea pentru mine un personaj care m-a ajutat în orice situație, iar altul să spună, băi, mai dă-l în măsa că este un nesuferit, mi-a pus bețe în roate, să vezi ce mi-a făcut în tinerețe, etc. Da? Deci fiecare va avea o viziune diferită. Ce înseamnă acest lucru? Că toate aceste trăsături, toate aceste arhetipuri sau toate aceste epitete, da? Pentru că îngerii sunt epitetele lui Dumnezeu, proprietățile lui Dumnezeu, epitetele sau proprietățile pe care le văd că le posedă ceilalți, sunt lucruri care mi-aparțin. Sunt lucruri care îmi aparțin, dar pe care am decis, atunci când mi-am păstrat conturul acela al etichetelor mele personale, să le externalizez, să le las în afara mea. Cu alte cuvinte, semenii mei reprezintă proiecțiile mele. Deci echivalentul lui Dumnezeu pe pământ este omul, echivalentul îngerilor lui Dumnezeu îl reprezintă semenii mei sau proiecțiile mele. Așa cum îngerii sunt pozitivi și negativi, bineînțeles că avem și noi la proiecții pozitivi și negativi. În materialul Exorcizarea demonilor, da, despre exorcizare, v-am spus eu că nu consider că există diavoli sau draci în exterior, decât în propria noastră minte. Toate lucrurile pe care noi le negăm, toate aspectele care țin de umbrele noastre, de lucrurile pe care noi le considerăm foarte periculoase în propria noastră minte, le păstrăm într-un sertar atât de secret încât le proiectăm la exterior și vedem astfel în lume acel criminal, acel asasin. Trecem pe la locul înfăptuirii unui accident și nu ne putem desprinde ochii de la carnagiul care tocmai a avut locul, pentru că este în noi o sete inerentă de sânge. Este de pe vremea în care oamenii erau spânzurați pentru acte de injustiție, se adunau în piețe să vadă cum cineva își dă sufletul. Era o plăcere, o sete de sânge, o sete de a pedepsi pe cineva, de a pune la punct. Așa că în interiorul nostru se află, bineînțeles, aceste proprietăți pozitive, proprietăți negative. Aspectele care sunt negative, echivalentul demonilor, da, țin de umbrele noastre, iar aspectele pozitive țin de toate lucrurile la care noi aspirăm, pe care ni le dorim, toate acele elemente ale unei conștiințe înalte, ale unei însuflețiri, a unei vibrații pozitive, frumoase, care ne exaltă, care ne ridică vibrația, care ne încarcă cu energie pozitivă și care ne face să ne simțim foarte conectați de Dumnezeu. Aceste aspecte negative le numim demoni și aceste aspecte negative le numim demoni și aceste aspecte pozitive le numim sfinți. Cu alte cuvinte, este vorba despre sacru și profan. Nu sunt echivalente cu Dumnezeu, ci pentru plus punem sacru și pentru profan punem minus. N-am mai vrut să mai șterg tabla. Așa că toate caracteristicile pe care voi le vedeți în oamenii din exteriorul vostru sunt propriile voastre proiecții, sunt propriile voastre însușiri, sunt propriile voastre gânduri, cuvinte și acțiuni, dacă vreți, sunt propriile voastre descrieri. Tot ceea ce eu remarc la celălalt este întotdeauna despre mine. Dar toate lucrurile pe care le văd sfinte la cei din jur, le admir, mi se par înălțătoare, mi se par exaltatoare, mi se par dătătoare de un vibe bun și așa mai departe, reprezintă aspectele sacre din mine. Aspectele sacre din mine pot fi proiectate doar asupra unor persoane care sunt în viață. Unii dintre noi suntem atât de măcinați de tot felul de, regrete
față de persoanele care au plecat din viața noastră, încât avem această capacitate de a proiecta lucrurile bune asupra celor plecați, da? De aceea sunt foarte mulți oameni care privesc întotdeauna mormântul, care se duc acolo să comunice cu mortul, mai ales în situația în care acesta nu are nicio capacitate să răspundă, deși în viață nu le-au acordat atâta importanță. Practic îi sanctifică în sinea lor după ce au părăsit acest corp omenesc. Cu alte cuvinte, proiecția sfințeniei vine din sufletul fiecărui om. Așa că, dacă foarte mulți oameni spun că sfânt este Sfânta Paraschieva, Sfânta Elefteria, Sfântul Teodosie, Sfântul Teofan, Sfântul Teoctist, Sfântul Teofil, etc., dacă sunt și niște denumiri dintre acestea fantasmagorice, vreau să vă numesc care sunt sfinții mei. Sfinții mei sunt Sfânta Cârtitoare de la colțul străzii, Sfântul Nepricopsiților, Sfântul Băutor Aurolac, Sfântul Supărărilor Nefondate, Sfânta Chicotitoare, Sfânta Veselă, Sfântul Reparator, Sfântul Comerciant, Sfântul Farmacist, Sfântul Doctor, Sfântul Vindecător, Sfântul Gunoaielor și așa mai departe. Toate persoanele pe care le întâlnesc în jurul meu și cărora le pot da un atribut ca să rezum ceea ce cred eu despre ei la un singur cuvânt, acel singur cuvânt la care i-am rezumat reprezintă o proprietate externalizată din mine. Sfânta Vorbăreață, Sfânta Youtuberiță, Sfântul Astrolog, Sfânta consilier de familie, Sfânta consilier psihoterapeut. Pot să le dau tot felul de denumiri legate de funcțiile sau profesia lor, sau pot să le dau denumiri despre caracteristici ale lor, despre modul în care mă ating. Da? Deci, acești sfinți pot fi buni sau răi, pot fi considerați în partea mea de umbră sau în partea mea profană, pot fi considerați în partea mea luminoasă sau în partea de sacru. Toți aceia pe care îi consider în partea de sacru și care mi-au creat în mine o anumită stare de vibrație înaltă, reprezintă sfinții vieții mele. Am văzut sfinți în oameni care căutau în gunoi. M-am oprit pentru o secundă în loc și am văzut în ei că este proiecția lui Isus, spre exemplu. Te uiți la cineva în centrul pupilelor sale și remarci că în spatele acelor ochi te privește divinitatea. Acel om pentru mine este un sfânt. Sunt oameni cu care am conectat pe acest canal, prin intermediul acestui canal de YouTube, la un nivel mai personal, pe care îi consider sfinți. Dar dacă îi întrebați pe fiecare dintre ei dacă se consideră sfânt sau nu, bineînțeles că vor nega. Vor spune, lasă-mă, că am și eu tot felul de defecte. Neștiind că prin prisma acestor defecte ei și-au manifestat sau și-au perfecționat sfințenia. Nu aș fi putut să relaționez cu ei dacă ar fi fost impecabil și ar fi fost practic dintr-o altă lume. Am relaționat cu ei pentru că am găsit cel puțin un punct de legătură prin care am reușit să văd încet mai departe, cu pași timizi, prin prisma lucrurilor cunoscute întâi și să ajung la sfera necunoscutului din sufletul acestora și să deslujesc sanctitatea din interiorul lor. Sunt foarte mulți sfinți pretutindeni în jurul nostru, iar sfinții sunt toate aceste persoane care îți fac cel puțin o clipă din viața ta această reconectare sau relegare de sfera ta divină. Cei care ți amintesc că ești aici, nimic altceva decât un reprezentant al lui Dumnezeu. Da? Iar acești sfinți, bineînțeles, că sunt toate persoanele care se află în jurul nostru. Sfinții, după cum ați perceput și voi, în termeni religioși bisericești, să spunem, au tot felul de ierarhii. La rangul cel mai înalt îi pun pe copii. Cei mai sfinți dintre toți sfinții sunt copiii. Dacă îi priviți deci dacă faceți doar acest simplu gest, veți conștientiza că vă învață nenumărate lecții. Pe al doilea nivel aș pune toți oamenii care te impactează într-un fel sau altul. Apoi pot fi înțelepții, bătrânii, filozofii, oamenii care împărtășesc din cunoașterea lor. Orice persoană care odată ți-a spus o vorbă bună este sfântă în acel moment. Nu pentru că a dus o viață puritană și că nu a trăit și nu a gustat absolut nimic omenesc. Acel lucru este absurd, ci pentru că pentru o singură instanță în el a sălășluit Duhul Divin și a sălășluit atâta timp cât a fost necesar pentru tine să te reconecteze la ceva care ți-aduce aminte de cine ești tu cu adevărat
în interiorul sufletului tău. Și chiar dacă acea persoană peste alte 10 postări spune vreo inepție sau chiar dacă acea persoană din viața ta peste alți 10 ani spune un lucru care te rănește, adu-ți aminte că pentru o instanță, în acel trup, în acea persoană a fost un sfânt. Că sunt foarte mulți care șterg cu buretele pe oricine care le greșește odată în viață, uitând tot binele pe care l-au făcut până în acel moment. Și mi-am mai făcut eu aici o analiză că dacă această listă lungă pe care v-am enumerat-o despre cine sunt sfinții din viața mea, ce sunt atunci sfinții? Am zis că sunt niște mini-zeități. Sunt niște lăcașuri în care a sălășluit pentru un moment Duhul Divin pentru a-ți trezi atenția, pentru a acționa ca un fel de ceas cu alarmă, pentru propria ta trezire, pentru propria ta conștientizare, da? Practic sunt forme de expresie ale celui preanalt. Și astfel, făcând legătură cu materialul despre povestea noastră de viață, povestea pe care fiecare și-o spune despre viața sa, povestea ta reprezintă expresia sfințeniei tale. Dacă ție îți place să spui despre tine că ce viață amară am, atunci ești sfântul amărât. Dacă spui viața mea este bună și cu bune și cu rele, atunci ești sfântul desăvârșit. Dacă spui mie îmi plac copiii, toată viața mea mi-am dorit să am foarte mulți copii, atunci ești sfânta fertilității. Sfânta la care toată lumea ar trebui să se închine pentru fertilitate, pentru că tu știi totul despre cum se fac copiii și cum se cresc familiile numeroase, să spunem. Dacă tu spui despre tine că ai insucces financiar, atunci ești sfântul pierzaniei financiare, da? Dacă tu spui, orice fac, nu știu, toate lucrurile îmi ies, atunci ești sfântul norocului. Fiecare dintre voi sunteți niște mini-zeități prin prisma poveștii pe care o spuneți. Această poveste, în schimb, v-am spus eu că se poate modifica. La fel ca și aceste arhetipuri, voi decideți pe care dintre ele le hrăniți mai mult. Vreți să fiți percepuți așa sau vreți să fiți percepuți altfel. Dar nu trebuie să lucrați la modul în care sunteți percepuți de ceilalți, ci să lucrați la gândurile, cuvintele și acțiunile voastre, adică la a fi ceea ce doriți să realizați în exteriorul vostru. Și atunci, percepția nimănui nu mai trebuie alterate, pentru că voi lucrați deja la conștientizarea cine se află în spatele vostru. Nu mai trebuie să vă luați, să vă extrageți toate informațiile din oglinzile aflate în exterior. Da? Așa că, atâta timp cât ești viu, dragă ascultătorule, atâta timp cât ai viață care pulsează în venele tale, ești sfânt. Ești un vas în care se poate descărca oricând această scânteie divină care poate acționa într-un fel anume de influențează pe cei din jur. Și atunci, pentru acel om, tu ești un sfânt. Practic, în urma acestei analize psihologice, a experiențelor mele de viață, a lucrurilor dobândite din punct de vedere intelectual, vă pot spune care este definiția mea pentru sfânt. Definiția mea pentru sfânt este forma de expresie a celui prea înalt prin intermediul tuturor elementelor creației sale. Tot ceea ce este creat de Dumnezeu este o formă de expresie a acestuia. Și tot ceea ce acționează în Dumnezeu, tot ceea ce este însuflețit de divinitate, are sfințenie în el. Și știți foarte bine că este acea vorbă frumoasă românească prin care se spune omul sfințește locul. Atâta timp cât ești în viață, tu prin povestea pe care o spui, prin felul tău de a fi, influențezi proiecțiile tale, influențezi oglinzile tale. Iar aici revin asupra îndemnului pe care vi l-am dat prin materialul video de pe YouTube, la care nu știu dacă voi, materialul video de pe Facebook, la care nu știu dacă voi cei de pe YouTube ați avut acces. Am lăsat provocarea prin care v-am întrebat câți dintre voi reușiți să vedeți sfinți în carne și oase. Renunțați să mai îmi dați citatele unor oameni care sunt recunoscuți la nivel mondial. Renunțați să mai îmi vorbiți despre oameni înțelepți ca formă de susținere sau ca bază pentru toate vorbele pe care le spuneți. Pentru că nu trebuie să puneți greutate experiențelor de viață pe care le-ați trăit. Îmi este suficient să spuneți, eu am simțit asta, nu așa cum spunea Einstein și așa cum spunea nu știu cine, da? Nu vă mai gândiți doar la aceia care au vorbit despre religie la un nivel înalt, că numai aceia au fost capabili, ci dați-mi propria voastră părere despre toate lucrurile pe care le-ați trăit. Nu vă mai concentrați pe sfinții părinți și cei care odinioară au făcut ceva sacru, de parcă aceste lucruri nu se vor mai atinge niciodată de pământ.
Este o vorbă foarte frumoasă prin care se spune că Isus mai întâi te găsește în iad sau pe Isus îl găsești mai întâi în iad. Cei care sunt cu adevărat sfinți nu rămân într-un loc de neatins. Cei care sunt cu adevărat sfinți umblă întotdeauna pe solul cel mai mâlos și cel mai murdar și cel mai corupt pentru a culege suflet cu suflet și pentru a-l înălța. Da? Așa că dacă nu vezi în realitatea ta concretă, în realitatea ta materială, pe nimeni care să fie sfânt, înseamnă că încă nu proiectezi nimic din tine care să fie sacru în niciuna din oglinzile tale. Cu cât tu vei aduna în tine atât aceste plusuri cât și aceste minusuri, sfinții și demonii, cu atât vei vedea proiectate aceste aspecte în semenii tăi. Așa că provocarea mea este: concentrați-vă pe oamenii care sunt în jurul vostru. Și a fi sfânt nu înseamnă că este cineva moral superior și moral pur 99,99% din timpul său, că nu a cunoscut ce înseamnă sexul cu o femeie, că nu a cunoscut actul defecației, că nu a cunoscut, nu știu, pofta trupească, că nu a cunoscut pofta de anumite mâncăruri sau că nu a băut niciun pahar de vin la viața sa, pentru că nu are absolut nicio relevanță cu divinitatea. Și aveam un citat pe undeva prin care spunea, iată, în Ecleziastul, este un îndemn pur de la Dumnezeu: orice om să mănânce, să bea și să se bucure după truda lui. Acesta este darul lui Dumnezeu. Nu acela care reprimă, nu acela care neagă, nu acela care rupe bucăți din existența sa, încercând să se perfecteze, încercând să păstreze doar stadiul de sfințenie din el și amputând restul proprietăților sale. Pentru că Dumnezeu este și bine și rău. Dumnezeul inefabil cuprinde absolut tot ce vedeți în partea de jos a acestei planșe, da? Așa că concentrați-vă pe acești oameni care considerați voi că pentru o secundă când îi priviți au avut licărul divin, harul divin în interiorul lor. Printr-o singură vorbă, printr-un simplu gest sau doar prin observarea lor de la distanță puteți să vedeți sanctitatea care sălășluiește în sufletul acestora. Nu știu dacă a fost foarte organizat, dar așa am găsit eu de cuviință să vă prezint. Modificați-vă toate definițiile și toate lucrurile pe care le-ați luat de bune în momentul în care ați aterizat pe acest pământ, amestecați-le cu sângele vostru, cu experiența voastră de viață, cu cunoașterea pe care ați dobândit-o, cu experiențele, cu contactele voastre umane, cu trăirile voastre emoționale și transformați în permanență legea, scriind-o în inimile voastre. Voi toți sunteți niște sfinți și aveți sfinți în jurul vostru din belșug. Este necesar doar să aveți ochi cu care să-i vedeți și urechi cu care să-i auziți. Acestea fiind spuse, vă pup pe data viitoare. La revedere!